transferat cu ei, m-am calificat. Le mulțumesc la toți, și lui Bogdan Rusu și la toți cu care m-am calificat. Și lui Miculescu, la toți. Deci ei pot să facă un campionat slab în condiția în care v-au calificat și v-au adus în banii aceștia. Ei nu pot. Ei pot să facă. Ei poate să facă, că e normal, că e fotbal. Dar poate să facă unul, după aceea când mai fac cu al doilea, eu desuntez echipa. Pentru că eu la ora asta am bani, adică n-am nicio problemă. Dar eu cred adică, că vom avea câteva, bine, o să ne axăm numai pe campionat, că dacă ne axăm și pe Europa, că spunea cineva că nu știu ce, dar nu uitați, că noi avem nevoie de campionat, să intrăm în play-off prima dată. Mă nu interesează acum așa de tare Conference League. Că nu avem ce face. Asta e situația. Dacă intrăm în play-off, să zicem, la 8 puncte diferență, adică, 10 puncte, 5 puncte diferență de primul loc, să spunem. Înjumătățite, asta e, avem șansa la campionat. Nu? Deci veți pune prioritate campionatul în Conference League, în celelalte meciuri o să fie introdusă echipa a doua, jucători de rezervă sau veți odihni jucători importanți? 100%. Numai campionatul. Ce facem? Deci să ne așteptăm la înfrângeri în principiu în conference, în condițiile astea. Poftim? Zic să ne așteptăm la înfrângeri în conference, o să nu ne așteptăm la mare lucru în conference. Păi ei de ce? Păi de ce au fost ei transferați? Și am dat bani pe ei, de exemplu pe Miculescu, de ce am dat 1.700.000? Păi deci, nu? De ce să? Nu trebuie să câștige. De ce am dat pe Bogdan Rusu? De ce am dat bani pe cine? Pe toți ăștia care am dat bani. Pe Companiu. De Companiu vă place în continuare? Companiu, da. Companiu îmi place. Da. Nu a căzut, adică... Da, în regulă. Deci sunteți mulțumit de ei, în principiu, chiar cu acest meci, deși simt că nu sunteți mulțumit de meci. Sau e un paradox. Sunteți mulțumit de oameni, dar nu de echipă. Nu, dar nu m-ați întrebat. Nu mai ne combinați, adică vorbind de ei, nu sunt mulțumit de nimeni. Vorbind de transferuri, sunt mulțumit. Da, de jucători, de ce ați văzut în meciul ăsta? Cine e mulțumit de jocul ăsta? Dacă o echipă care are cei mai buni jucători, 2 jucători cei mai valoroși ai lor, nu iau în teren, te gândeai vreodată că se poate să bată Craiova? Cu cine?